Ok, salut YouTube și bine v-am regăsit la un nou video canal, sunt Taxi și după cum vedeți și stați bine, astăzi suntem pe Hidro cu balanță de 15 euro, băi băieți. Da, știu, nu este o balanță atât de mare, dar totuși clipul de astăzi nu este vorba despre balanța asta, este vorba despre aceste coins, să vedem dacă se merită să deschidem cutiuțe cu coins. N-avem atât de mulți și drept, am avut odată 60.000 de coins și am vrut să fac un clip special în care să deschid mai multe cutiuțe de asta Emerald Cut, dar din păcate, na, l-am cheltuit, m-am enervat și l-am cheltuit și da. Înainte de tot aș vrea să vă rog pe toți băieți să folosiți și pe codul like XL cu 2D pentru un plus de 10% la orice depozit. Vă ajutați și pe voi și mi ajutați și pe mine și așa mai putem face clipuri de genul. Și da, clipul ăsta probabil o să fie un clip scurt, dar totuși hai să vedem. O să dăm la vreo, nu știu, o să dăm la Gold Digger. Da, o să deschidem câteva cutiuțe de astea, hai să vedem cam câte 2400, deci vin cam 6 ture de astea, dar o să le dăm numai câte 2 cutiuțe. Sau nu, o să dăm câte o cutiuță, să fie mai așa, mai spontan ca zic așa. Mai, nici nu știu cum să zic. Ok, am primit un skin de 0.15. Bun, deci 18.000 coins. 18.000 coins, stai să vedem cam cât e. 200 de euro. Mai mult. 800. 870. Deci, asta 18.000 de coins le iei cu cam 900 de euro. Hai să vedem dacă putem să facem și noi măcar niște bani înapoi. Din banii ăștia. Măcar, nu știu, un, habar n-am, nu știu, un 30-40. Pentru că la urmă este gratis asta, deci n-avem de ce să ne plângem și plus chestiile astea le puteți face și voi de la aur gratuit, în caz că vreți să încercați. Ok, 0.15, hai să dăm 2 cutiuțe și după aia să mergem la altă cutiuță. Cu gold, desigur. Ok, 2 MP-uri care sunt 1 euro, ok. Hai să mergem la următoarea cutiuță. Din păcate nu, după cum v-am spus, nu avem bani să deschidem chiar pe toate, dar o să deschidem și noi acolo mai așa, mai de buget, pentru că, na, hai să mergem la, uite, la 610. Dăm 2 cutiuțe de astea, nu, dăm o cutiuță de fapt. Dăm așa una. Vedem ce skin-uri pe aici. Ok, Spectrum, care este 0.80 Battle Skirt, ok. E decent. Dacă te dea Spider-Rail-ul ăla, cred că era 2 euro. Exact, 1,67 euro. 0,17, mai dăm o dată. Nu este nicio problemă, băieți. Heavy Metal, care este 0,12 cel mai ieftin. Hai să vedem dacă luăm pe ăla mai bun. Ok, l-am luat Factory, avem șansă de 1%. Hai să mai dăm încă o dată și după aia mergem la următoarea cutiuță. Valence 0,24, ok. Bun. Hai să mergem la 840, nu mai dăm la 600 și ceva. Hai să dăm verificare sol, bam, deschideți. Crimson Web, Battle Scare din păcate. Și cel mai prost, da, 009. Hai să vedem 3 cutiuțe de astea, 2500. Hai să vedem. 2500 pentru Fever Dream, ăsta e decent. 051, e meh. Până la urmă e gratis, adică totuși. Bun. Hai să mergem la următoarea cutiuță care este 1400. Astea sunt cele OG. Deci astea de jos de tot sunt cele OG. Astea 1400. De ce am dat? Nu mai știu cât am dat pe ea. Asimov? Asimov? Maybe? Na. Memento care e 057 cel mai scump și am luat 051, ok. Hai să dăm la ce să dăm? Uite, la 2670. Deci uite, deci asta exact, astea de jos sunt cele mai cele OG practic. Hai să schidim o singură dată. Darkwing. Ok. 048. Hai mai dăm încă o dată. De fapt, cred că ne dăm toți banii aici la cutiuța asta. Mortis, care e 2,17 cel mai ieftin și 2,22 cel mai scump. Ok. Și mai de ultima dată să vedem dacă reușim să facem, nu știu, cred că vreo 20 de ori am făcut un Asimov care e 2 euro. Bun. Și avem 444 coins, din păcate nu putem să luăm, dar hai să vedem totuși cam cât avem în coș, ca zic așa, 10 euro. Deci voi, practic, dacă depozițați 900 de euro, aveți șansa să faceți 10 euro plus, pe plus gen. Adică, băi, la urmă cu 10 euro, ce pui, mai poți deschizi mai multe chestii. Hai să dăm direct, nu, hai să dăm niște upgrade-uri de asta mai micuțe. Uite, dăm pe partea dreaptă la aterisul ăsta. Și din păcate l-am pierdut. Nici nu vreau să mai dau face pentru că uitați cum face. A, era aproape rău, what? Ok. Glitch in the Matrix, vorba aia. Hai să dăm tot pe partea dreaptă. Vreau să dau pe partea stângă, dar nu știu de ce nu mi-ascult instinctul, bă, băieți.
Ok. Deci eu zic că indicat ar fi gen, ca pe când deschideți cu Gold, să nu vă băgați la upgrader pentru că, da, mai bine revindeți și pe aia aveți un 10 euro în plus. Hai să dăm tot pe partea stângă. Acum era pe partea dreaptă. Hai de viața mea. Cred că am mai făcut Gold pentru încă o cutiuță. Pentru că e Gold și pe upgrade-uri. Uite, 480, exact. Mai am luat pentru o cutiuță. Hai să vedem, 480 cea mai ieftină. Deschidem. Cripsis, care e 0.34. Hai să dăm, să dăm un upgrade la un 10x. Hai să vedem pe partea dreaptă. Hai să dăm și o balanță. Nu, lumea, vă dați seama, dăm așa pe partea. Hai să punem de față să fie șanse de 10%. Ok, 10,03. Hai să vedem. Din păcate nu are nici pe partea cealaltă. Da, e mai bine. Cât de gold am luat? Ia. 10 gold, e bun. Da, băi, și dacă vreți să se deschide și voi cutiuțe de astea, puteți să intrați aici la ori gratuit, puteți îndeplini mai multe de astea, mai multe task-uri pe care le-am îndeplinit și eu după cum puteți vedea. Puteți să vă jucați, uitați, de exemplu, pe One Night Casino. Bine, dacă nu aveți 18 ani, nu se merită să faceți chestia asta, dar mă rog. Și mai multe chestii, uitați, invitați prieteni cu cod promoțional, primiți și gold plus bănuți. Deci dacă faceți YouTube, ați putea să faceți un 30 de euro în plus 4800 coins. Și da, nu uitați că băieții postează promo coduri gen pe care le puteți adăuga, cred că aici. Ba nu aici, sunt prost. Nu mai știu unde, cred că aici le puteți adăuga, sincer să fiu. Ba nu, cod promoțional, uitați aici ce prost. Da, aici puteți adăuga codurile și primiți, nu știu, de obicei îți dropuri cu câte 100 gold. Și pot fi folosite de cam 100 de oameni sau ceva de genul, din câte am înțeles. Deci da, mersi tuturor băieți pentru că nu uitați să intrați și acolo pe semnul de Discord pe care aveți în descriere. Să folosiți și acel promo cod like, să cu 2 pentru un plus de 10% la orice depozit. Vă ajută și pe voi și mersi și pe mine și așa mă puteți face clipuri de genul. Și da, cu voi vă stați băieți și ne revedem data viitoare. Bye, pa!